Acum, după cum vorbeam și cu Loredana, poziția cea mai simplă și clasică pentru a face o primă impresie bună este să fii drept, spatele cât poți de arcuit, zâmbetul pe față și să fie totul ok. Ce părere aveți voi despre zâmbetul forțat în context de vorbire în public sau o tristețe sinceră? Unde sunteți? Cât sunteți cu zâmbet forțat? Și cât sunteți cu o tristețe sinceră? Și sincer sunt trist. Am înțeles. Îmi pare rău să mă dezamăgesc. Dacă nu sunteți la o mormântare unde o tristețe sinceră e binevenită, în general, tristețea pentru majoritatea subiectelor nu este foarte utilă. Vrei să ridici cumva energia sălii, să-i aduci lângă tine, să îi porți într-o lume în care tu ești liderul, tu îi duci acolo și au nevoie să aibă încredere în tine, să te placă. Acum, care crezi că este legătura între cum se manifestă corpul și ce simțim? Este o legătură ce simți se transmite prin non-verbal sau ce controlezi un non-verbal se transmite și în interior? Eu cred că funcționează în ambele sensuri. Funcționează în ambele sensuri. Haideți să facem un exercițiu. Este clasic, l-ați mai făcut, vă rog să vă ridicați. Dar bine din când în când să mai facem. Nu să vă rog să gândiți că toată lumea e pe mării voștri. Sunteți cocoșați, vă uitați în jos și să fiți fericiți acum. Să... N-ai bine greu, nu? E cam greu, nu? Și haideți să facem invers. Drept, zâmbitori, fiți supărați. Supărați, rău. Tristețea aia sinceră care vorbeam. Mulțumesc mult. Dacă te forțezi la început să intri pe scenă zâmbitor și cu spatele drept și cu postură relaxată, s-ar putea ca la un moment dat să te mai cocoșezi, zâmbetul să se diminueze sau să dispară. Dar prima impresie contează. Credeți că e importantă prima impresie? Da. Haideți să vă zic un studiu care mi se pare excepțional. La Stanford, în anii 90, au făcut următorul studiu. Au pus niște studenți să evalueze câțiva profesori, să vadă ce calități au acei profesori, uitându-se la o filmare de 30 de secunde fără sunet. Au putut vedea doar non-verbal acelor profesori. Și mai de 30 de secunde, din instinctul ăsta, scrie și pe o foaie ce calități cred că au acei profesori. De asemenea, studenții din anul precedent au fost puși să evalueze după un an de zile în care au interacționat cu acei profesori, ce calități au oamenii aceia. Uimitor! Cele două comparații erau foarte, foarte asemănătoare. Cele 30 de secunde de la început au determinat, practic, percepția pentru întreaga interacțiune pe care a fost. Sunt vitale și e mai bine să fie un pic forțate decât să fie o poziție submisivă sinceră. Asta e un lucru pe care vreau să vi-l transmit. Un alt lucru la care vă sugerez să fiți atenți este și ce luați voi de la public. E o chestie foarte interesantă spusă de un mare filozof, că nu lucrurile ne înspăimântă, ci închipuirile noastre și imaginația noastră despre acele lucruri, ce gândim noi despre ele. Un public este un public. Oamenii sunt oameni, stau în scaun, au gândurile lor, au nevoile lor. Dacă cineva se uită la ceas, o poate face într-o mie de motive, nu fiindcă tu îl plictisești, sau dacă doi vorbesc între ei, poate vorbesc despre ceea ce le spui tu și așa mai departe. În general, când ești pe scenă, ai tendința de a vedea totul foarte negativ. Nu se uită la mine, nu mă place, nu mă ascultă, nu sunt atenți și așa mai departe. Și asta e genul ăla de self-fulfilling prophecy. E profeția care se auto-îndeplinește. A, uite-te ce prost îmi merge și uimitor, prin tot non-verbalul tău, paraverbal și chiar coerența verbală, transmiți asta și faci publicul să trăiască impresia pe care tu ai avut-o inițial. Un alt experiment care îmi place foarte mult este ce a făcut unui biet profesor. Tot din America, cred că era de la Harvard de data asta. El nu știa că face parte dintr-un experiment. Și timp de 3 luni, studenții din sală, cred că erau vreo 100, adică au avut un pic de regizat piesa asta, au fost învățați să fac următoarea chestie. Când profesorul stătea în partea dreaptă a studenților, să fie plictisit, să vorbească între ei, să arate dezinteres pe toate căile posibile. Cu cât se apropia de geam, de partea stângă a sălii, să fie, mamă, să soarbă toate cuvintele. Băi, a ajuns omul după 3 luni să predea ceva de genul ăsta. Cam așa credea să la acolo. Și l-am întrebat, ce ai? Domne, de ce stai acolo? Avem totdeauna stăteam acolo. E atât de puternică legătura asta cu publicul, încât nici nu-ți dai seama cât de multe preiei și cum le interiorizezi și consider că de fapt sunt deciziile mele. E un dans între cel care vorbește și public. Și e important să vezi ce iei de acolo.